Când intrăm dimineața în grădină și vedem primele roșii cum încep să se coacă, ne uităm întâi la fructele mari, cele care promit recolta. Uneori, tocmai acolo apare surpriza. La capătul opus codiței se vede o pată brună sau neagră, uscată, puțin adâncită și tare la atingere. Primul gând este firesc. A intrat o boală în grădină. Apoi apare graba. Luăm primul spray, cerem un fungicid și sperăm că pata va dispărea. Dar un fungicid nu repară o problemă fiziologică. De aceea, înainte să alegem un produs, facem un lucru mai simplu. Privim locul petei, textura ei și restul plantei. Problema se numește de obicei putregai apical sau vârful negru. Nu este o infecție care se plimbă de la o roșie la alta. Este o zonă de țesut tânăr, care nu a primit suficient calciu în momentul în care fructul creștea. Țesutul deja mort nu se repară. Vestea bună este că fructele noi pot crește sănătoase dacă înțelegem ce s-a întrerupt. În clipul acesta nu căutăm o rețetă minune. Facem un dosar simplu. Întâi confirmăm semnul, apoi verificăm apa, rădăcina și fertilizarea, iar la final urmărim fructele noi. Dacă semnul nu se potrivește, nu forțăm diagnosticul. Calciul intră în planta de roșii prin rădăcină și este dus mai departe odată cu apa. Fructul tânăr are nevoie de el ca să-și construiască pereții celulelor. Când transportul este întrerupt tocmai în perioada de creștere rapidă, capătul fructului poate ceda primul. Acolo apare pata uscată, brună sau neagră. Aici este capcana. Expresia lipsă de calciu nu înseamnă automat că trebuie să aruncăm calciu în orice grădină. În multe soluri poate exista calciu suficient, dar planta nu îl poate prelua sau transporta constant. Numai o analiză de sol poate spune ce are de fapt locul dumneavoastră. Gândiți-vă la apă ca la drumul pe care circulă calciul. Dacă pământul stă uscat prea mult, rădăcina nu mai are de unde să tragă. Dacă apoi turnăm foarte multă apă dintr-o dată, nu am reparat neapărat situația. Într-un sol greu, apa poate rămâne la suprafață, iar rădăcinile pot rămâne fără aer. Într-un ghiveci mic, pământul se usucă mult mai repede decât într-un strat adânc. Lângă un perete încins, planta pierde apă mai repede prin frunze. Și rădăcina contează. Perișorii fini de la rădăcinile tinere absorb apă și elemente minerale. Dacă săpăm foarte aproape de tulpină, îi tăiem fără să-i vedem. Dacă pământul este îmbibat zile întregi, rădăcina lucrează mai slab. Dacă am pus prea mult îngrășământ, planta poate face multe frunze și poate pierde mai multă apă prin transpirație. Deci întrebarea corectă nu este doar cât calciu am pus. Întrebarea este, a avut planta apă disponibilă, rădăcini active și un sol în care să poată respira? Primul este coaja de ou. Coaja conține calciu, dar se descompune lent. Dacă o zdrobim și o punem astăzi la baza plantei, nu va repara în câteva zile fructul care are deja pata. Poate face parte dintr-un plan pentru sol, mai ales după o analiză și cu timp suficient, dar nu este un ajutor de urgență pentru recolta de acum. Al doilea este laptele. Laptele nu repară putregaiul apical. Frunza nu este un stomac, iar pulverizarea unei rețete populare nu trimite calciul direct la capătul fructului. Dacă cineva folosește lapte pentru o problemă de pe frunze, aceea trebuie discutată separat, cu boala, concentrația și condițiile ei. Nu îl prezentăm ca soluție universală pentru roșii. Al treilea este spray-ul cu calciu. Nu spunem că orice produs foliar este imposibil în orice situație. Unele recomandări tehnice menționează produse foliare pentru cazuri limitate, însă ele nu înlocuiesc udarea constantă, rădăcinile sănătoase sau analiza de sol și trebuie folosite numai conform etichetei locale. Pentru grădina de acasă, primul lucru verificat rămâne apa din zona rădăcinilor. Acesta este motivul pentru care nu tratăm o fotografie cu o rețetă scoasă din context. Un produs poate avea un loc într-un program, dar nu poate înlocui diagnosticul. Pasul 1 este diagnosticul vizual. Luați o roșie afectată și întoarceți-o.
Vârful negru apare la capătul opus codiței, acolo unde a fost floarea. La început poate fi o zonă deschisă la culoare, apoi se lărgește, se adâncește și devine uscată și ca pielea. Restul fructului poate părea sănătos. Frunzele și tulpina pot arăta bine. Fotografiați și partea cu codița și planta întreagă. O singură pată, fără context, nu este o confirmare. Dacă zona este moale, umedă, acoperită de puf, sau dacă apar pete galbene și maronii pe frunze și tulpini, intrăm într-o altă investigație. Pot exista infecții sau alte probleme, iar atunci nu le numim putregai apical doar pentru că fructul este închis la culoare. Pasul 2 este să oprim șocul de apă. Nu lăsați planta să treacă de la pământ uscat și tare la o cantitate uriașă turnată dintr-o dată. Udați lent și suficient pentru zona rădăcinilor, apoi verificați mai jos în pământ, nu doar la suprafață. Un sol bun pentru rădăcină este reavân. Se ține puțin când îl strângeți, dar nu curge apă și nu se lipește ca noroiul. Cantitatea nu este identică în toate grădinile. Solul nisipos, pământul greu, ghiveciul și stratul ridicat se usucă diferit. Udați dimineața dacă acesta este momentul în care puteți verifica planta și evitați să lăsați zona permanent îmbibată. Important este să nu se repete ciclul. Uităm câteva zile, apoi încercăm să recuperăm totul într-o singură udare. Pasul 3 este mulciul. Pământul gol, bătut de soare, pierde apă repede și formează crustă. Un strat de paie curate, frunze uscate sau alt material potrivit poate ține umezeala mai stabilă și poate reduce încălzirea solului. Nu îngrămădiți materialul lipit de tulpină. Lăsați un mic inel liber, pentru ca baza plantei să rămână aerisită și uscată. Mulciul nu înlocuiește udarea. El doar face ca pământul să nu treacă atât de repede de la prea uscat la prea ud. Ridicați-l din când în când și verificați cu degetul sau cu o mistrie la mică distanță de tulpină. Acolo este rădăcina, nu în fotografia frumoasă de la suprafață. Pasul 4 este protejarea rădăcinilor fine. Nu prășiți adânc lângă tulpină doar ca să aveți pământul perfect afânat. Smulgeți buruienile apropiate cu mâna sau lucrați foarte superficial, iar mulciul poate reduce apariția lor. O rădăcină tânără ruptă nu se vede imediat, dar efectul ei se poate vedea când planta trece prin căldură sau secetă. Pasul 5 este să opriți adaosurile făcute la întâmplare. Prea mult azot poate împinge planta spre frunze foarte multe și foarte moi. Asta schimbă consumul de apă și nu rezolvă automat problema fructului. Nu adăugați calciu, cenușă sau alte amendamente doar pentru că ați văzut o pată. Dacă problema revine în fiecare an sau apare la mai multe plante, analiza de sol este un pas mai bun decât încă o presupunere. În ordinea corectă, sistemul arată așa. Îndepărtăm fructul care nu se mai poate repara, verificăm umezeala mai jos, stabilizăm udarea, protejăm rădăcinile, folosim mulci și apoi decidem dacă este nevoie de o analiză sau de un produs care are etichetă pentru cultura și problema respectivă. Roșia care are deja țesut negru și uscat nu va reveni la forma inițială. O îndepărtăm ca să nu rămână pe plantă și să se degradeze mai mult. Nu promitem că apa sau calciul repară celulele moarte. Urmărim fructele care se formează după ce am stabilizat condițiile. Marcați planta și notați data. Peste 1 sau 2 săptămâni, comparați roșiile noi cu cele vechi. Sunt ele rotunde și ferme, au capătul sănătos, pământul rămâne reavând mai mult timp, acesta este testul practic al schimbării. Nu judecăm după o singură zi și nu schimbăm 5 lucruri deodată, fiindcă apoi nu mai știm ce a ajutat. Dacă apar din nou pete, revenim la întrebări. Solul s-a uscat prea tare, apa a rămas doar la suprafață, rădăcina a fost deranjată, drenajul este slab, planta primește prea mult îngrășământ, fructul are pata exact la capătul florii sau problema este pe frunze, tulpină ori lângă codiță. Dacă pata este moale, are mucegai, se extinde pe frunze sau apar mai multe semne pe întreaga plantă, nu forțați concluzia. Fotografiați planta întreagă,
frunzele de jos, fructul și locul unde crește. Pentru o identificare sigură poate fi nevoie de un specialist sau de un laborator local. Asta nu înseamnă că ați pierdut grădina. Înseamnă că ați adunat informația corectă înainte de următoarea intervenție. Țineți minte ordinea simplă. Întâi privim fructul, apoi privim planta întreagă, după aceea verificăm pământul și rădăcina. Putregaiul apical nu se rezolvă cu panică și nici cu o rețetă scoasă din context. Uneori calciul din sol este suficient, dar apa nu ajunge constant la fructul tânăr. Alteori există și o problemă de sol, de drenaj, de rădăcină sau de fertilizare. De aceea, analiza și observația sunt mai valoroase decât ghicitul. Dacă ați întâlnit vârful negru, spuneți în comentarii unde a apărut pata, cum a fost udată planta și ce s-a întâmplat cu fructele noi. Nu trebuie să ne trimiteți doar o fotografie de aproape. Arătați fructul întreg, partea cu codița, frunzele și pământul. Așa putem compara mai bine cazurile. Salvați clipul pentru următoarea verificare și trimiteți-l unui gospodar care se uită la o pată neagră și nu știe de unde să înceapă. Iar dacă vreți mai multe cazuri explicate simplu, rămâneți alături de secretele gospodarului. Întâi observăm, apoi intervenim. Spor la grădină și roșii sănătoase.